Salutare tuturor, bine ați revenit la un nou videoclip de Roblox. Astăzi ne jucăm Blox Fruits. Da. O să vă prezint contul meu. Am Darkplay, care este sabie mitică. Vă prezint săbile mele, pistolul meu, care este o bazuca, accesoriile, fruiturile. Cum se vede, am 3 fruituri legendare. Și valuable. Da, unde astea? Deci cam atâta. Da, jocul care îl folosesc, da, ați văzut și voi, este Fortnite. Astăzi o să dau puțin grind și după aia dăm niște trade-uri. Hai să dăm primul trade. T-Rex, oh my, wait. Oh, what the hell? Mă duc în SEA 1, mai bine zis Marea 1, și mă duc să mă bag cu Cyborg și când fac level 725 revenim aici în SEA 2. Haide, așa, întâi o să văd ce fruituri sunt în stoc. Și încă dacă nu v-ați abonat și n-ați dat nici like la acest video, să-l faceți acum. Și poate săptămâna viitoare sau mâine sau vineri, așa, o să facem un ghid pentru începători. Dacă strângem la acest video măcar 35 de like-uri și să ne ajungem la suma de 15 abonați, abonați-vă și dați like ca să fac video pentru începători. Dacă vă întrebați, de ce nu am luat o barcă? E pentru că îmi place să merg așa. Îmi place de update-ul ăsta. E foarte tenic, bro. Nu ce să zici de update.
În videoclipul ăsta o să încercăm să ajungem level 750 sau 735. Vedem noi. Hai că am dat-o, dacă. Hai bă, Gameș. Hai bă. Shit. Pro, da. Băga mea și picioarele. No. No. Hai bă, pula mea. Adică nu pot să cred, am dat-o. Bro. Nu! No. Așa. Ce răsară lui de băși. Ai, au ca buga. Nu. Ei, hai că reușim dacă e. Nu, bun. Hai, îl bate? Nu. A peșit. Efectiv a peșit. A peșit. Omul meu a peșit. Bro, only two. Da 2 level, efectiv. Doar 2 level. De ce îți doar 2 level? Cineva să-mi explice de ce mi-a dat doar 2 level, efectiv. Și eu că am un level mare îmi trebuie foarte mult XP. Dar 2 level. Doar 2 level. 2. Hai că ne ducem înapoi în SEA 2.
Și facem niște trade-uri. Da, suntem aici în SEA 2. Oh. Fac eu business cu asta. Business. T-Rex. Bro, eu nu am. Buda user. Aici, hai că închid camera. Bine, cam atât a fost din acest video. Ne vedem. Pa, pa!